COVID-19 are un impact devastator asupra comunităților de negri, asiatici și minorități etnice. De aceea este foarte important să facem vaccinul atunci când ni se oferă. Vaccinul ne va proteja familiile, prietenii și comunitățile. Milioane de oameni din Regatul Unit și din toată lumea au făcut deja vaccinul. Vaccinarea este singurul mod în care putem reîncepe să facem toate lucrurile care ne plac, împreună cu prietenii și familiile noastre. Vrem să ne asigurăm că ai toate informațiile de care ai nevoie pentru a face o alegere în legătură cu vaccinul. Având în vedere cât de multe informații false există în jurul nostru, aceasta înseamnă să știi unde găsești informațiile în care poți avea încredere. Vaccinul este sigur? Da, vaccinurile COVID-19 au parcurs același proces riguros de testare ca toate medicamentele noi și au fost aprobate ca sigure pentru utilizare. Vaccinurile au fost evaluate de Medicines and Healthcare Products Regulatory Agency, sau MHRA, care aprobă toate medicamentele pe care le utilizăm în Regatul Unit. Aceste vaccinuri au fost testate riguros din punct de vedere al siguranței și eficienței în fiecare etapă a procesului de dezvoltare și de fabricație. De asemenea, acestea sunt monitorizate continuu acum când sunt utilizate la populația largă. Aceasta înseamnă că putem avea încredere că vaccinurile sunt sigure și foarte eficiente. Vaccinul a fost testat pe persoane ca mine? Vaccinurile au fost testate pe o gamă largă de persoane pentru a fi siguri că sunt sigure și eficiente pentru toată lumea. La studiile clinice efectuate pentru vaccinuri au participat adulți de diverse vârste, etnii și cu diverse afecțiuni medicale. Vaccinurile și-au demonstrat eficiența și siguranța pentru toate grupurile. Nu există nicio dovadă că etnia unei persoane afectează modul de funcționare al vaccinurilor. Singurele persoane care sunt sfătuite să nu facă vaccinul sunt cele care au avut o reacție alergică severă la oricare dintre ingredientele vaccinului. MHRA informează de asemenea că vaccinurile sunt sigure pentru femeile însărcinate și cele care alăptează, dar acestea ar trebui să discute mai întâi cu un medic despre acest lucru. Cum a fost dezvoltat vaccinul atât de rapid? Sutele de oameni de știință, miile de voluntari și finanțările de miliarde de lire sterline au făcut ca vaccinurile COVID-19 să fie dezvoltate rapid și în siguranță, fără să se omită nicio etapă. A fost ușor să se recruteze oameni pentru studii, întrucât mii de oameni din toată lumea s-au oferit voluntar. În timpul studiilor, rezultatele au fost analizate pe măsură ce au apărut, în loc să se aștepte până la final. Aceasta a însemnat că cercetarea a putut înainta mai rapid. Efortul științific, care de obicei durează ani de zile, a durat numai câteva luni. Ce conține vaccinul și cum funcționează acesta? Vaccinurile COVID-19 funcționează la fel ca orice alt vaccin pe care poate l-ai făcut. Vaccinurile ne antrenează sistemul imunitar să fabrice anticorpi și celulele să lupte cu infecția. Vaccinul nu conține COVID-19 și nu te poate infecta cu virusul. Vaccinurile nu conțin nimic provenit de la fetuși sau animale. Vaccinul conține, într-adevăr, o cantitate minimă de etanol, dar această cantitate este mai mică decât cea pe care ai găsi-o într-o banană sau o felie de pâine. Prin urmare, sunt potrivite pentru cei care doresc să evite să consume produse de origine animală sau alcool din motive religioase, culturale sau de dietă. Din ce în ce mai mulți lideri și organizații religioase încurajează persoanele credincioase să facă vaccinul. Poți găsi lista ingredientelor din vaccinurile aprobate pe site-ul web MHRA. Care sunt efectele secundare pe termen lung? La fel ca în cazul tuturor medicamentelor, unele persoane ar putea avea efecte secundare ușoare după vaccinul COVID-19, dar pentru majoritatea persoanelor acestea nu durează foarte mult. De exemplu, este posibil să te doară brațul la locul injecției, lucru care este de așteptat și complet normal. Este posibil ca unele persoane să se simtă rău, obosite sau să aibă dureri în tot corpul sau să aibă dureri de cap. Efectele secundare pe termen lung provocate de vaccinuri sunt foarte rare. Ceea ce știm este că efectele secundare pe termen lung ale COVID-19 pot fi letale. Vaccinul te poate ajuta să te protejezi pe tine, familia ta și comunitatea ta de virus. Pentru informații despre #CovidVaccine, accesează www.nhs.uk/coronavirus.